Salutare tuturor! Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Da, am mai făcut niște offline, nu știu ce, am uitat cuvântul. Astăzi o să mergem la minat după iron. Cum vedeți, acolo este. N-avem turții. Și am rămas fără blocuri. Dacă voi cădea, se termină. Iron. Ok, da, cred că o să ajungem în curând. Dar mai am blocuri. De unde n-ai mostrat ca și ăștia? Ce-au râs scheletonii. Dacă voi cădea, m-aș muri de aici. Să rămânem măcar pe o viață. Să ne facem așa un loc mai mic. What? Very bad. One pound each. Very not good. This is not good. This is not good. Not good. Not good, guys. Not good. I might be cooked right now. No. Ba, cine ai fi, mă? De unde m-ai văzut? Ai și murit.
unde tragi? Ia uite-te de unde tragi tu. Până la urmă și-o merita. Și tot nu mi s-a regenerat viața. Vreau pe drochedușa. What the f... Bro! De unde toți veniți numai pe mine? What the hell? What the fuck? What the fuck? Deci cum ăla a venit după mine atât de rapid? Oh my god! This assy baldy girly man. This assy baldy girly. It's fucking... Oh, tu mai vii. Ia uite cine vine, un invitat. Măcar mi-ai dat un leather armor care nu mă ajută deloc. These butches girls. Ce unde mi-e târnă copul? Oh my god, ce furăcioși. Acum mai vii și tu din spate. Să mai vedem că acolo rămâi. Acolo se rămâi. Mi-ați consumat tot stick-ul, mi-ați luat și pickaxe-ul, care mai avea durabilitate foarte multă. Și tu? Și tu? Și tu vii? Și tu vii? Și uite-te la Skeletronizer. Oh my god, ce miros. Și în sfârșit am ajuns la cocioaba mea mică. De ce stai după colț? Spune-mi și mie. Finally, I can... Am ieșit puțin din joc, ca să știți. Puțin. N-am mai fost la telefon pentru puțin. Vreau să-mi upgradez casa. Și m-aș duce în forest ca să mai iau niște lemne.
Avem și niște pumpkin-uri când o să luăm mai mult iron să ne facem un iron golem. Bărci, nu-mi place bărci. Deci acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați like și subscribe și pa, și pa!